La data de 14 decembrie, polițiștii mehedințeni au pus în executare două mandate de percheziție domiciliară la locuința unei tinere în vârstă de 19 ani din orașul Baia de Aramă, bănuită de comiterea infracțiunii de nerespectare a regimului materialelor explozive. Cu ocazia efectuării percheziției domiciliare, la locuința tinerei, polițiștii au identificat peste 28.000 de articole pe care le deținea fără drept în scop de comercializare, în cantitate de 120 de kilograme. Numărul mare de articole pirotehnice a fost ridicat în vederea continuării cercetărilor. Cu ocazia efectuării percheziției la domiciliul tinerei, polițiștii au identificat 28.730 articole pirotehnice pe care le deținea fără drept în scop de comercializare, în cantitate de 120 de kilograme. Întreaga cantitate de articole pirotehnice a fost ridicată în vederea continuării cercetărilor. În cauză se continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de nerespectare a regimului materiilor explozive. În actualul context se continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de nerespectare a regimului materiilor explozive.